Și bine v-am găsit la un nou episod. O să ne jucăm un joc, am multe aici și aici. Și o să ne jucăm jocul ăsta. Sunt aici cu verișorul meu, George. Salut! Face și el așa, episod. Și m-am gândit să fac episod, dar să știți că facem de mult episoade. Da, a zis că de foarte mult timp facem. Ce să dau aici? Ok, așa. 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 Am pierdut. Mami, eu cu Maria filmăm. Dar de ce câștig așa repede? Nu înțeleg. Să faci până în 3 minute, Maria. Câte minute ai? Mai 10, 11. Uite. Mai poți să mai filmezi încă 2 minute. 2 minute. Ok. Și da, să ne mai jucăm. Am revenit să dăm iarăși aici. Aici se termină repede, dar eu nu știu de ce. Uite-te și tu câte de-astea am. Uitați-vă. Termin repede oricum. Sau deși verișorul meu. Dar n-are nimic. Nu mă aud că tu ai venit lângă mine. Da, am venit lângă și acum am dus în altă parte. Ok, asta a fost fail. Haide. Măcar pe ăsta să-l termin și după prost și mai fac încă unul. Mai am un minut de filmat. Ok. Haide, mă. Asta a fost 400 Să mai fac o tură și vezi că 3 minute ai timp. gata. Și ăsta a fost episodul nostru. Pa!